Bună seara tuturor! Și mă bucur că reușim să intrăm din nou live, deși a trecut ceva timp de când am intrat ultima dată live. Astăzi eu am avut o zi destul de plină și m-am gândit că vreau să mă relaxez. Și relaxarea mea este de regulă în bucătărie. Așa că vă aștept alături de mine în bucătărie să gătim ceva rapid, dulce, sățios, nutritiv și, bineînțeles, vă mulțumesc tuturor că sunteți astă seară alături de mine, pentru că singură n-aș găti la fel de bine cum aș face-o cu voi. Mă bucur tare, Mioara, mă bucur că ești alături de noi, da? Acolo văd și pe Dan, mă bucur că vă uitați în această seară împreună cu mine și gătim împreună astă seară. M-am gândit să facem Florin, bună, mă bucur să te văd, da? Mă rog să te văd, să văd că ești în live, da? Mă bucur tare mult că nu sunt singură. Dorina, salutare! Salutare Călin, salutare tuturor! Mă bucur că sunteți astă seară alături de mine, în bucătărie cu mine, deoarece o să gătim ceva rapid, care nu neapărat necesită coacere sau ceva rapid, dar care să fie și plăcut. Așa că dacă o să vă placă, o să vă rog să dați share și like a ceea ce facem noi și paginii și să nu uitați să apăsați butonul urmărește, da? Bun. Păi o să ne apucăm de treabă și o să începem treaba. Să știți că este valabil și pentru persoanele care muncesc ziua de dimineață până seara și vor o relaxare, vor ceva dulce, vor ceva rapid, da? Încât să poată să-și ia a doua zi la job. Clar, la ora asta nu e indicat să mâncăm dulce, indiferent de natura dulcelui, însă îl pregătim și mâine, poate la prima gustare, putem deja folosi ceea ce facem astă seară. Așa că am aici un bol, da, un bol în care o să amestec mai multe ingrediente și am niște fulgi de mei, da? O să vedem câte grame de fulgi de mei avem aici. Sunt foarte ok din punct de vedere nutritiv, ei au și o cantitate faină de proteine, da? Au și carbohidrați mulți, cei drept, deoarece știm noi că meiul mai e folosit și la altceva, da? Însă el este foarte, foarte bun să-l și mâncăm ca o gustare. Da? O să cântărim meiul pe care l-am eu aici, e în jur de 80 de grame, perfect, da? Îmi doream să pun 100 cu 100, dar atâta am, atâta pun. 80 de grame de mei, da? Punem în bol. Am aici fulgi de ovăz, da? La fel, au valorile nutritive super faine și e foarte bine să le folosim ca și gustare. Aici o să pun 100 de grame, da? Ia să vedem. Nu, haide să punem 100 de grame. Ok, da, am pus 100 de grame de fulgi de ovăz, 80 de grame de fulgi de mei, da? Și îi amestecăm, ce credeți? Și luăm și o lingură și amestecăm un fulg cu celălalt, da? Ok. Da, ia să văd eu, toată lumea vede, toată lumea cred că vede, perfect. Diana, mă bucur invita că ești aici alături de noi. Iată că facem o gustare sănătoasă pentru întreaga familie, da? Unde să avem și valoare nutritivă și să ne protejăm sistemul imunitar în această perioadă, să avem grijă și la calorii, să avem grijă și la partea asta să fie completă și nutritivă gustarea noastră. Da? Deci am pus fulgi de mei cu fulgi de ovăz, perfect. O să punem puțin lapte încât să muiem, da? Lapte fierbinte, să muiem acești fulgi, dar nu foarte mult, decât până ei să umezesc ca să se umfle, da? Deci eu sunt stângace și atunci când torn cu dreapta e un pic anapă, da? Dar ne descurcăm, da? Bun. Deci am umezit fulgii, perfect, cu lapte, da? Deci aici am avut 500 de ml de lapte, dacă pun jumătate, e jumătate. Deci cam 150 de ml de lapte am pus, da? Bun.
Așa, și o să aveți variante să vă faceți gustări sănătoase, să vă relaxați în bucătăria voastră, de ce nu? Salutare Miara, salutare Gigi, salutare tuturor! Mă bucur că sunteți alături de mine, da? Deci, punând laptele cald, evident că se umflă acești fulgi. O să putem să punem și o lingură de miere, da? Eu am ales mierea de coriandru, de ce? Deoarece e una dintre mierea care mie îmi place, dintre sortimentele de miere care mie îmi plac și are un gust așa de caramel, aș putea să spun, da? Încât are un gust de caramel și mie îmi place caramelul și ia cât am să pun o lingură de miere, da, doar o lingură, mai aveam eu aici un borcan. Și o lingură e bine să punem deoarece să nu exagerăm cu caloriile, da? O fie un aliment sănătos, însă de multe ori vine la pachet cu foarte multe calorii și noi ne dorim în zilele noastre să avem un control asupra caloriilor. Ce pot să vă zic despre această rețetă este că n-am mai făcut-o până acum. Mi-a trecut așa, mi-a scânteiat azi o idee prin cap și am zis trebuie să facem ceva delicios, ceva bun, ceva gustos, încât să ne relaxăm atunci când gătim, dar să ne relaxăm și atunci când mâncăm. Am de gând să pun și o banană, da? O banană pasată. O să ia imediat. Așa. O să o zdrobim cu furculița, da? Nu, mami. Așa, mi-a venit și partenerul. Trebuie să știți că am un partener aici de nădejde, fără de care nu se poate, da? Ok. E prezentă absolut întotdeauna. Dar să știți că noi acum gătim atât de multe gustări încât pentru întreaga familie, da? Încât și noi să mâncăm. Bun, deci am pus și banana pasată, da? Perfect. Așa. Să nu uităm că avem nevoie și de valori nutritive, da? Delicios, delicios. Salutare tuturor, mă bucur că sunteți alături de mine, Constantin, Ion, Doru, mă bucur mult că sunteți aici cu mine. Mi-a venit prietenul, da? O să-l vedeți dacă vă uitați pe aici. Așa. Punem și banana pasată, amestecăm, omogenizăm, da? Perfect, omogenizăm cum trebuie conținutul. Am păstrat laptele cald în cazul în care ne mai trebuie și a ieșit ceva de genul, da? Și eu cred că astăzi o să facem niște biluțe super faine. Așa cred eu că o să ne iasă niște biluțe super faine, însă să nu uităm și de valorile nutritive, am zis, da? Și atunci o să vin cu produsele mele de nutriție preferate, pe care eu le folosesc. Aici am un produs care are supliment super fain de proteine, fără gluten, e foarte fain pentru vegan și vinin, quinoa și mazăre, da? Și o să pun 3 măsuri care vine cu un aport de calorii foarte fain și cu un număr de calorii foarte scăzut. O să vin și cu o altă bază proteică, da? Care asemenea are un număr de calorii extrem de scăzut. Tot 3 măsuri voi pune, da? Deci cam s-a terminat. Perfect. Perfect. Deci la 3 măsuri s-a terminat, 6 măsuri de nutriție, încât să-mi protejez și sistemul imunitar, să am și gust de coffee caramel, să am și mierea de coriandru. Deci este absolut extraordinar ce o să gătesc eu astă seară aici, da? Cu o banană, cu fulgii de mei și de ovăz, am zis, parcă, da, ovăz, așa. Bun, facem ca un fel de aluat, aș putea să spun, da? Mai necesită puțin lapte, ok.
Perfect, să putem omogeniza bine. Salutare, salutare, salutare tuturor, da? Așa, astă seară ne răsfățăm și facem un fel de aluat, da? Un aluat super fain pe care îl facem biluțe și ne gândim că sunt biluțele, nu știu, Raffaello, nu știu, orice biluțe vreți voi, da? Încât să ne placă și oricum o să fie extrem de nutritive și bune la gust. Mai sunt unele, trufe, da? Putem să facem, ne gândim că avem și trufe aici. Bun, așa. Deci omogenizăm foarte bine. Va trebui într-un recipient, da, gol, să punem nucă de cocos, deoarece le vom da cu nucă de cocos, să aibă o aromă faină, să nu se lipească. Da. Perfect. Deci să știți că n-am mai făcut această variantă așa până acum, e prima dată, sunt convinsă că o să iasă demențială. Va trebui să o punem la frigider ca să iasă biluțele tari, dar sunt convinsă că va fi absolut fantastică, gust și vă zic, revin cu informații. Și cu informații nutriționale, bineînțeles, da? Adică o să vă spun câte calorii are, câte proteine, câtă valoare nutritivă și o să fie fain. Clar, nu în seara asta, dar mâine o să am timp să calculez și o să pot să vă dau aceste detalii, da? Ele sunt absolut extraordinare. Wow! Deci va trebui să mă spăl pe mâini. Sorry. Așa. Perfect, m-am spălat și pe mâini. Acum să vedem cum facem noi biluțele. Da? Am omogenizat ca un aluat. Efectiv le facem rotunde, da? Sunt din cereale rotunde. Super, și mi-a zis o chestie super, super tare. Wow! Ia uitați. Uitați cât de faină e. Super! Când o vom pune la frigider va fi și mai super. Super tare, tare. Stați așa. Îmi iau și un platou imediat. Ok. Am uitat de platou. Perfect. Ia uitați-vă ce minunăție și cât de rapid. Și exact așa o să ne relaxăm când vrem să ne relaxăm și a doua zi să avem gustări absolut minunate. Da? În care să vină cu valoare nutritivă, să nu ne facem griji din cauza caloriilor, să fie la îndemână încât să putem mânca la job. Da? E important să fii la muncă și să ai ceva decât să ronțăi un covric sau mai știu eu ce altă chestie care nu vine cu nimica bun, ba mai mult decât atât. Să asimilezi kilograme în plus, da? Iată că noi am găsit astă seară o variantă nutritivă la niște Raffaello, să zicem, da? Cu cereale. Să știți că am și variantă de Raffaello adevărată, o să o facem altă dată. Dacă vreți, scrieți-mi în chat, da? Scrieți-mi dacă vreți varianta de Raffaello fără cereale. Raffaello cu migdale, cu caju, cu, da? Așa. Am și acea variantă, Raffaello cândva erau bomboanele mele favorite, așa că a trebuit să găsesc o variantă sănătoasă și pentru asta. Cui plac variantele sănătoase? Mai bine zis, cui plac dulciurile? Îi plac cuiva dulciurile? Dați-mi un ok acolo să văd că salutare, salutare tuturor. Da, deci vă plac dulciurile, perfect. Salutare și mă bucur că sunteți alături de mine. Haideți să vedem. Deci promit că nu mănânc niciuna până la final, încât să le numărăm și să împărțim caloriile și valorile nutritive, da? O să-mi iasă aproximative, la fel. Însă, ia uitați, eu zic că sunt minunate, nu-i așa? Nu sunt minunate? Wow! Deci sunt demențiale. De-abia aștept să gust una acum cu voi, în această seară. O să sacrific câteva calorii. Și mâine o să mănânc la gustare și o să fie absolut extraordinar, că nu o să-mi fac nicio grijă din niciun punct de vedere. Și mi-a ieșit aici o cantitate destul de... Sunt foarte bune, da, Mioara, sunt foarte bune într-adevăr.
Eu cred că ori ieși foarte bune, deoarece n-am făcut până acum. Da, Diana, da. N-am mai făcut până acum. Salutare tuturor, Gabriel, Ștefan, Diana. Mă bucur tare mult să fiți alături de mine. E prima dată când fac acest desert, să-i spun rapid, da? Atunci, cum am zis, când ai o zi plină la job sau în activitatea de zi cu zi, nu știu, da? Eu am activitate, nu am un job neapărat anume. Nu pot să-l numesc job pentru că îmi place foarte tare ceea ce fac și pentru mine nu este un job, dar întotdeauna se întâmplă să avem câte o zi mai plină, da? Spre exemplu, pentru persoanele care sunt în căutare de depunere masă musculară sau vor variante, da, să mai aibă energie mai multă și le permite greutatea, compoziția corporală, poate să pună în interiorul acestei biluțe sau acestei bomboane sau nu știu cum să zic, acestui desert, poate o migdală. Eu am și niște merișoare pe aici, dar am zis că nu le mai pun, și niște goji. Dar am zis că nu mai punem, că aia înseamnă să punem calorii, deși sunt sănătoase, aia înseamnă să creștem nivelul caloric și nu ne interesează. Da? Bun. Deci pentru persoanele, spre exemplu, cum ziceam, poate să-și pună migdale, caju, nuci de macadamia, sunt minunate, dar sunt foarte, foarte calorice. Dacă vrei și tu, George, nicio problemă. Putem, Diana, o să dau rețeta, da? Doar că astă seară am făcut-o repede și mâine o să o scriu. N-am scris-o, acum am făcut-o aici, am zis să o facem împreună, să găsim o variantă de dulce rapid cu ce avem prin bucătărie. Eu zic că toată lumea are niște cereale prin bucătărie, zic integrale, da? Pentru că este important. Și salutare tuturor! Mă bucur tare mult să fiți alături de mine. Denis! Salutare, Denis! Mă bucur că ești în live! Bravo! Bravo! Te pup și te îmbrățișez, Denis! Ia uitați-vă că s-a murdară pe mâini acum. Ia uitați-vă! Vedeți ce minunăție! Wow! Eu zic că o să fie super tare! Deci, sunt convinsă că o să fie super tare, da? Așa. Haideți să vedem. Deci, vă dați seama, abia mâine, când se va absorbi toți nutrienții în aceste cereale și va cuprinde gust și savoare, da? Va fi absolut extraordinar. O să puteți să aveți niște gustări. Sunt convinsă că delicioase, mega delicioase. Eu am un prieten aici, cățelușul meu, cățelușa mea de fapt, da? Se numește Sara și întotdeauna când gătesc, nu lipsește, este în bucătărie, este prezentă tot timpul. Tot timpul este prezentă aici, da? Pentru că îi place foarte tare ceea ce eu fac. A și degustat. Eu sunt convinsă că dacă îți dau rețeta George Brunetu, cu siguranță îți poți prepara și singur. Sunt convinsă că poți prepara dacă ai ingredientele nutritive necesare. Este absolut foarte, foarte simplu de preparat. Sigur și nepoțelul Denis ar prepara și el singur dacă îi dau rețeta. Da? Și un copil de 7 ani cu siguranță poate să le facă. Și, sincer, nici măcar nu face mizerie în bucătărie. Da, este o chestie absolută. Mersi, Diana, într-adevăr, arată bine. Alexandra, da, te pup, așa e, sunt faine. Wow, dar mi-ies aici biluțe, nu glumă, adică avem ce să mâncăm, da? Adică e super, super fain. Super, super fain. Înseamnă că am gustări pentru 2 zile, sper. Asta în cazul în care nu vin musafirii care m-au văzut gătind, da? Și nu mai rămân cu gustări pentru 2 zile. Dar nu e nicio problemă, facem altele, da? Găsim alte rețete. Salutare tuturor, chiar mă bucur tare mult că sunteți aici alături de noi. Și dacă v-a plăcut acest live și vă place,
O să vă rog să dați share și like, da? Și ba mai mult chiar urmărește, deoarece când mai intru așa inopinant în live, că din câte vedeți nu am foarte multe live-uri, da? Nu am timp să fac foarte multe live-uri, dar când am timp, promit că fac și vin și cu rețete, poate vom mai face și o oră de mișcare, cine va vrea să facă mișcare, da? Eu cred că va fi absolut fantastic. Să facem, să ardem și calorii după ce mâncăm gustări nutritive. Da? Poate unii dintre noi vrem să creștem masa musculară, unii dintre noi poate vrem să întărim sistemul imunitar, unii dintre noi poate vrem să remodelăm câteva kilograme. Da, Alexandra, o să pun rețeta mâine, da? O să iau legătura cu tine în privat. Alexandra Florentina acolo. Așa. O să-ți dau rețeta. Mai întâi trebuie să o și notez. E prima dată când o fac, sunt convinsă că sunt minunate. O să le gustăm acum împreună și o să vă zic cum sunt. Da? Deci ies absolut extraordinare. Îmi place tare mult să gătesc. Mă relaxează chestia asta de a face dulciuri. Îmi place la nebunie să fac dulciuri. Îmi și plac să le mănânc. Sunt absolut fenomenale. Și pentru că îmi plac foarte tare dulciurile, a trebuit să găsesc întotdeauna variante. Bună seara! Bună seara tuturor! Bună seara și mă bucur că sunteți aici. A trebuit să caut variante care te ajută să nu iei în greutate, da? Să nu te îngrași. Pur și simplu, deoarece atunci când îți plac dulciurile și atunci când ești obosit, ai tendința de cele mai multe ori seara să te răsfeți cu o ciocolată, dar decât o ciocolată, mai bine cauți variante nutritive, da? Și pur și simplu le aplici în viața ta. Mai mult decât atât, te va ajuta să-ți menții sistemul imunitar puternic, să-ți menții greutatea în limite normale, să te simți bine, să fii energic și plin de energie și zic eu că asta face o mare diferență. Față de oricâte ciocolate am alege noi să mâncăm ca și răsfăț. O să mă trebuiască să mă spăl pe mâini, da, imediat, deoarece așa. Să știți că e un pic cam lipicios pentru că are și miere, o lingură de miere în compoziție, dar mai îmi trebuie nucă de cocos și iată că trebuia să mă spăl pe mâini, să pot să pun nucă de cocos. Mie îmi place foarte mult nuca de cocos, dar să faceți atenție, pentru că dacă este o cantitate prea mare, Claudia Rusu, mă bucur să te văd, te pup, mă bucur că ești aici, salutare! Așa, dacă seara avem o cantitate prea mare, da, de dulciuri, de ciocolate și de altele, sau chiar și chestii sănătoase, cum am preparat acum, cu nucă de cocos, da, trebuie să știți că au calorii destul de multe. Nuca de cocos are până la 5-600 de calorii, în jur de 5-600 de calorii per 100 de grame, așa că există într-adevăr și alimente sănătoase, dar nu lipsite de inamicul numărul 1, caloriile, da? Caloriile în exces este inamicul nostru numărul 1, din nefericire. Salutare tuturor! Și de cele mai multe ori caloriile goale, dragilor, adică caloriile lipsite de nutrienți, de valoare nutritivă. Așa. Bun, o să vă arăt imediat. Mai am câteva biluțe de făcut. Da? Deci o să mai repet, cine vrea să aibă creștere de masă musculară, de punere, da? Își poate pune o alună, o nucă de macadamia, o alună de pământ, caju, migdale, ceva ce preferați acolo în interior, da? Și crește numărul de calorii, evident, însă, bineînțeles, persoanele care sunt în această situație
au nevoie și de calorii. Ceilalți care, noi, ceilalți, adică și eu fac parte din această categorie, care măcar o dată în viață am avut surplus de greutate, trebuie să avem grijă de acest surplus de greutate, pentru că el este ca o boală cronică, da? Și tot timpul, dacă nu ești atent la ceea ce faci, el se va reîntoarce, indiferent cât de mult slăbești la un moment dat, dacă te reîntorci la obiceiurile alimentare anterioare, cu siguranță vei reveni la surplusul de greutate. Mă bucur, Claudia, că ești cu mine aici în live, chiar îți transmit pupici și multe îmbrățișeri. Diana, îți mulțumesc și tu ești minunată, draga mea. Mă bucur tare mult că sunteți aici pe live cu mine. Da, și nu gătesc singură totuși. Că mâine seară avem în cadrul comunității noastre un atelier de gătit mega fantastic, unde vom face un tort naked, adică un tort de ciocolată gol, adică gol în sensul că avem blatul cremă, blat cremă, deci fără ornament. Înseamnă că se vede ceea ce este în el, da? Și e o chestie absolut extraordinară să vedem ceea ce mâncăm, mai ales că noi, în cadrul comunității noastre, de unde eu fac parte, da? Gătim lucruri absolut nutritive, da? Mâncăruri și variante de mâncăruri nutritive și ne ajută foarte tare în partea asta de control al greutății, întărirea sistemului imunitar, poate remodelare sau creștere în masă musculară, pentru că sunt și astfel de persoane, da, care au nevoie. Perfect! Deci arată minunat! Deci s-a terminat bolul nostru, nu mai e nimic, da? Așa. O să vă rog să mă scuzați, să mă spăl un picuț pe mâini. Așa. Și o să vă arăt imediat cum arată. Ia, niște șervețele. Perfect. Am făcut un pic dezastru în bucătărie, dar foarte repede curățăm, da? Deoarece Elena, mă bucur că ești aici. Daniela, Dani, da, Daniela Cealâcu, mă bucur că ești cu noi. Uite, știu că tu ești adepta dulciurilor, așa că astăzi am făcut o variantă sănătoasă de, hai să spunem, Raffaello, da? Varianta sănătoasă la Raffaello, mi se pare chiar fantastică, mi se pare absolut extraordinară și haideți să degustăm una, da? Haideți să vedem, o iau, zic eu, pe prima, că poate s-a mai răcit între timp. E minunată. Are gust de banană, pentru că am pus banană, da? După ce o să le băgați la frigider, sper să pot să mă opresc la una în seara asta. E minunat. Deci are gust de banană, cu gustul de la proteina mea, pentru, am zis eu că am folosit o proteină, da, din yin, quinoa și mazăre și are gust de coffee, caramel și, Doamne, este demențial. Deci, credeți-mă, nu cred că nu cred că pot rezista. O să mai iau una, da? O să mai iau una și vă mai pot. Sigur că, mai pot. Aș mai putea, Claudia, într-adevăr. Azi am făcut ceva mișcare, deci aș putea să mai iau una. Deci, clar, nu iau fără a avea un control în ceea ce fac în fiecare zi, dar încă una pot să iau, restul le mâncăm mâine. Și deci, haideți să le numărăm. Deci, dacă am mâncat 2, avem 6 și cu 4, 10, 12, 15, 17, 19, 21, 22, 23, 25, 25, 27, 29, 34 de bucăți, 34 de biluțe, mai mari sau mai mici nu contează, deci 34, 35, mulțumesc, vă aștept și pe voi și vă și invit, da? Să mergeți în bucătăria voastră și să preparați acest deliciu. Sunt convinsă că mâine va fi demențial de bun. Deci nu pot să rezist, vă spun. Deci dacă pentru persoanele care vor să crească în masă musculară, dacă îi pune și o migdală în interior, de fapt un caju, că mie îmi place caju, cred că nu poți să reziști. Da? Cred că nu te mai oprești și
nici măcar nu ești tentat să mănânci lucruri necorespunzătoare, nu știu, pentru sănătatea ta, pentru scopul pe care îl ai și pentru modul în care vrei să te simți. Că este foarte important modul în care vrei și alegi să te simți, da? Este demențial. Trebuie să vă spun că mă bucur tare mult că ați fost alături de mine. Are gust de banană. Deci are și gust de banană. Deci, ok. Are și gust de banană. Are și gust de la mierea de coriandru, așa, o aromă super faină. Are gustul și de coffee caramel și cu acele cereale muiate în lapte. Wow, este demențial. Deci trebuie să încercați neapărat. Eu mâine voi calcula și valorile nutritive. Voi știți ce am făcut în seara asta, dar cu siguranță n-am depășit măsura. Sunt mai mult decât convinsă că nu am depășit măsura în ceea ce am făcut. Așa că eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine. Dacă v-a plăcut ce am făcut în seara asta, o să vă invit să dați share și like, da? Și dacă chiar o să vă placă să vă mai urmăriți, puteți apăsa butonul de acolo, urmărește, deoarece voi face live-uri de-astea inopinante, deoarece în cursul zilei am zile aglomerate, dar se mai poate seara să ne mai și vedem și online. Din când în când. Da, am lipsit cam mult din live, așa că bună și mă bucur tare mult că sunteți alături de mine. Noi tocmai am terminat, am făcut aceste lucruri minunate astă seară și sunt demențiale, da, sunt demențiale la gust. Deci abia aștept să vină ziua de mâine, să mănânc gustarea după micul dejun complet nutritiv pe care îl voi avea. Deci sunt demențiale. Bun. Atât, gata, v-am făcut poftă, acum vă trimit acasă. Da? Deci fiecare mergem în dormitoarele noastre, avem grijă să avem hidratarea corespunzătoare, să avem nutriția și caloriile de la finalul zilei să fie bine numărate, încât noi să putem dormi liniștiți și mâine dimineață când ne trezim să fim în mare activitate, să fim super activi. Gașca, de-așa 22 și 11, vă mulțumesc pentru faptul că ați fost alături de mine, vă pup, vă îmbrățișez și vă mai aștept, vă pup, o seară faină! Mulțumesc, dacă v-a plăcut, share și like și urmărește pagina. Seară faină, vă pup și vă... Da, Diana, dar sunt convinsă, mâine o să vorbim. Vă pup, o seară minunată!